continuat să ne jucăm crafting and building. Trebuia nu mai face episod, că făcea și ea și am făcut un episod, dar n-am pus pauză ca să pun mod pack-urile și am zis, na, am dat pe easy și pe survival. Adică nu sunt chiar expert pentru normal, sau pentru expert, adică hard. Că dacă dai pe hard, se transformă în mutant și mobi. Am văzut un zombie aici. De început. Nu tăia decât un copac. Și aici e de security camera sau de un fi cam pus. Da. Stai. Interesant, am nevoie. Ok. Intru aici. Trasăm totul în lemne. Pam. Fac câteva stick-uri. Un crafting table. Ok. Sabie, topor și pickaxe. Și până aici. Nu știu de ce. Am găsit că o să am nevoie. O duc să iau piatră acum. Așa. Iau piatră. Eu că n-am chiar bine scara. O puțină piatră. Fac o grămadă. O să fac și furnisuri, cu toate că n-am nevoie acum. Și o să fac și o casă. Că nu vedem multe lemne. 32. Uite că te ajuns, stai. 20 decât nu. Ok. Nu știu ce fel de casă fac. Să fac sus, într-un copac, jos, subteran sau într-un munte. O casă normală. Sus. Sau chiar bunker. Uite ce am nevoie de tărtul ăsta, că las așa. Ok. Acum crafting table-ul jos. Fac unelte. Stai mai bine mă duc aici. Pam. Tot dacă am destul. Totuși le păstrez, o să le folosesc prea toate astea. Și apoi o să iau. Ok. Mai iau puțin lemn. Duc la crafting table. Alarm inventar. Și craftez. Furnesul normal. Am revenit eu și o să fac tot videoclip. Păi că nu mai facem în fine. Am fost puțin afară. Ce ai făcut deja când am plecat? Atâta. Astea de unde ai luat? Am pus adun. Ăla de camere. De ce? Pentru că am camere. De ce? Trebuie și eu să am camere. Eu cred că nu o să fac pe survival. Bine. Pun pe pauză rapid. Ok, am revenit și... nu știu unde să fac casă încă. Stai că mai iau Eu o să lemne. fac pe creativ. Bine. Eu fac pe survival.
Și hai să facem mai târziu un episod care o să fac eu o casă în creativ și tu trebuie să o faci în... Survival? Da. De ce? Să facem decât. Nu, că e mai greu pe survival Păi da, decât dar pe nu creativ. pun blocuri astea grele ca almaz, ca diamante, ca din asta. Almaz nu există. Diamante, știu. Diamante ăștia nu pun. Mă duc să caut unde să stau, fiindcă mai puțin ce face noapte. Fac din piatră, din asta, știi? Mhm. Haide, Poate și cu camere. cu camere nu pun, că e greu să faci camere. Nu e greu de tot, uite, decât. Ce Dar- trebuie să faci? Așa te face o cameră, așa te face ăsta. E greu. Nu e greu. Trebuie Dacă decât să vrei- găsesc redstone și ăsta. Că pe harta aia altă care m-am dus pe creativ de găseau torțe și paturi, am găsit diamante și redstone-ul și lapis. Încă a fost câteva cave-uri lângă mine, Dacă mari. vrei putem să punem. Și diamante, 7 am găsit, sau mai multe. Da, dar nu fac casă din diamante sau din aur sau... Uite! Am găsit berry. Ouch. Da, știu că poți să-i pui și să faci fermă. Sau cum se zice, nu. Nu E știu o cum se- grămadă. Păi da, fiindcă în pădure e o grămadă. Poate găsești și o vulpe. Uite, am găsit, am vorbit de vulpe și am găsit. Deci am vorbit de vulpe și am găsit vulpe. Vreau să văd, să urmăresc până se duce să găsesc o găinușă. Să văd cum mănâncă. Am văzut înainte. În fine. Haideți să încercăm acum să facem o casă care... Eu, păi, caut undeva unde să fac casă. Haideți să caut și eu undeva să fac casă, dar o să fac casa în creativ și după încercăm să faci și tu ca mine. Dar nu o să fie grea Nu deloc. fac. Oh, cave. Coal. Stai. Cum să-i dai drumul de acolo? Stai puțin. Pun cu piatră, cobblestone. Vreau să mă duc în apă. Dar e departe. Am o idee să pun așa. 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 Mama, asta va dura o veșnicie. Cred că Andrei o să pune la pauză și o să revină când... Nu. termină. Iron. Stai. Folosesc wooden. Eu să folosesc iron cu ăsta, stone. Primul iron. Nu pun. Pa. Deci... Încă de stani budim ești? Deci... Haide. Pot să fac. Știam. Și... Cât e? Decât unul. În fine. Măcar că e. Acum cred că pot să fac energiu. Te rog. De fapt nu e. Bro! Dar nu e problemă mare. Trebuie decât să îmi urmez urmele. Poate voi fi nevoit să-mi iau toate itemele după creativ. Nu, sau poți decât să te bagi în creativ și să zbori și să vezi. Nu. Eu cred că trebuie să-mi iau itemele după creativ. Și să-mi pun keep inventory. Că am uitat să pun keep inventory. Oh. Da. E bine, scuzați-mă, dar chiar cred că trebuie să pun pe creativ. Deci știu că ziceți, bă, dar trebuie să faci pe creativ, pe survival, nu pe creativ. Dar sunt nevoit. Nu vreau să pierd toate lucrurile care am făcut. Dar mai stau puțin, cam 5 minute și apoi 100%. După 5 minute nu o să mai am cum să găsesc, fiindcă se vor despawna itemele.
Nu găsesc aici, știu că că n-a fost flori. Dacă n-a fost flori, nu știu unde e. Trebuie să adăugă boște scați. Ma. Acum pot să mă din nou. Da. Cred că am făcut o greșeală, am uitat să pun keep inventory, cu toate că unii youtuber nu fac. Cu keep inventory trebuie. Uneori. Da, și am și o lume hardcore care nu m-am pus pe creativ. Și mi-e frică pe harta aia, fiindcă dacă mor, nu mai pot să intru încă o dată. Și cred că deja s-au despawnat. Și că n-am cum să... Stai, îmi duc aminte muntele ăsta, cred, nu știu. Și te rog, zim, nu e ăsta, mă. Păi nu vreau să mă omor și acum. Omorâți-mă. Pam. Deci voi reveni imediat. Am revenit și am fost prost, trebuia să fac așa. În fine, mi-am șters numea aia. Din păcate. Da, și eu acum nu mai mă joc pe Crafting and Bowling. Acum nu mai îmi dau lucruri, că nu e aceeași lume. Faci totul la început. Am, dar se încarcă greu pe Minecraft-ul ăla. Nu se încarcă greu, decât eu mă distractă și nu merge. Încarcă de bun. Oh, mamă, sunt în zăpadă. Eu o să fac casă. Eu o să fac casa noastră în viața reală. Eu o să fac Minecraft casa noastră. Cred că o să rămân aici decât unde e apă, o să pun o pământ când îmi trebuie și gata. Ai casa. Paco. 7 lemne. Mă iau. Fiindcă o să fac și casă. Deci am revenit și am avut ceva și cred că o să pun decât o grămadă de pământ, pentru că deja nu mai merge să caut o lume bună. Haideți să mai caut. Am găsit pământ. Iau totul. Iau Ai decât cam zăpadă, cred că e 13. pământ, dar e zăpadă. Da, eu sunt deja în zăpadă. Eu nu vreau, în zăpadă nu e nici mâncare multă, nu e nimic. Ba da, uite o oaie. Da, dacă e zăpadă prin unde e viață multă, aici, uite, nu e chiar multă mâncare. Revin de după ce găsesc normală locație. Locație normală. Vreau să spun dacă găsesc un village. E acolo deșert. Lângă zăpadă. Uite. Mă uit puțin în zăpadă, încă nu fac lucruri. Vreau să mă uit dacă găsesc ceva. Ca iglu. Nu? Uite aici. Aici nu știu dacă e deșert sau e decât. Cred că e decât așa puțin nisip. Și aici un iepure. Ok. Bă, ce zăpadă și în deșert. E deșert. Cred. E. Cred că sunt și eu în zăpadă unde e deșert. E zăpadă de deșert. Stai că ieși și trebuie să fac ceva. Încerc să găsesc măcar o piramidă. Adică și sub apă. Am găsit ceva, cred că mai bun. Vreau să fac câteva lucruri. Pam. Asta trebuia să fac de la început. În fine. Așa. Trebuie să mă fac până aici. Și ce am vrut? A, da. Ca să știi dacă vrei decât să faci ceva, uite de astea. Ca să asta nu mai ți apare, poți să îl pui, ar trebui să ți apare aici un X. Poți să-l pui undeva aici. Stai puțin. Pam.
Nu e. Mie mi-apare dacă uite decât. Nu mi-apare nici mie. Dar pot să apăr decât aici, sus. Să fac așa decât sec. Și am Keep Inventory 100% acum. Am uitat și eu să-l pun, dar nu-mi trebuie, că sunt pe creativ. Dar merge să iau cu ăsta, căul? Da. Păi nu știi? Pe credeam că nu sunt, că nu știu, în fine. Dar acum iau prima dată căul, apoi iau ăla, teatru, pe toate categorii invers. Au! No way. Am găsit! Iron. Aici jos. Deci de pe creativ, să zic. Nu, nu sunt deloc pe creativ acum. Îmi fac toate lucrurile normale. Cred că era E puțin. Sau mai mult. Tu știi că acolo e o grămadă de chesturi care are mult loot? Cum se numește? Ce îți trebuie? Ăla de gătire, să zic. Sobă? Să zic. Bă, uite, Păi stai. poate n-ai mulți... Nu sunt în crafting table. Sunt în crafting table, bă. Ce te joci? Nimic? Nu te joci nimic. Credeam că la tine că te joci Brawl Stars. Dar mi-apare decât reclamă. Pe ce nu mi-arată încă? A, uite. Furnace, mă. Până aici. Mi-e de ajuns decât ca să fac un pickaxe. Adică tu știi că poți să apeși decât aici și ți apare? Da, dar nu pot să acum. Fiindcă mi-am făcut singur. Și mă duc acum. Pentru iron-ul meu. E bine. Aici la mine. Mai e. Cred că. Nu rămâne. Dar de ce nu e și mie să găsesc? Mai e. Să găsesc și eu undeva. Iron? Nu, unde pot să stau. Că aici e într-una decât o apă și zăpadă. La mine e zăpadă și deșert. Undeva. Și la mine, uite. Dar cum e? Și nu se topește zăpadă pe deșert? Că te fac update la Minecraft ca să se topească zăpada în deșert. Am găsit o mină. Să zic. Mor. Nu. Mai mult. Iron. Mai e acolo. Mai deja și poate rămâne deja aici, la zăpadă. Mai e aici o grămadă. Ăsta e rubin. E redstone. Am nevoie de redstone. Cred că în joc nu există rubin. Pe normal. Cred că decât cu moduri. Eu credeam că e rubin. Adică poate am apăsat pe un mod din greșeală, dar nu am apăsat. Nu știu ce a fost în capul meu de credeam că e rubin. Am nevoie de... Eu ies și fac altă lume. Bine. Eu nu ies. E bine, perfect. Da, pentru că la mine nu merge să caut odată unde pot să stau. Nici la mine nu. Au. Decât am o idee. Ce? Eu am în Minecraft-ul ăsta, pot să apăs pe un buton și nu mai să fie niciun pom, nicio casă, nimica. Bă. Decât să fie decât pământul. Nici piramide. Da, nimica, adică nu să fie decât pământ așa.
Dar nu vreau prea să caut. Dacă nu știu. De unde m-am dus aici? Am pierdut. Fine. Nu e redstone? Nu, că nu pot cu pickaxe-ul ăsta, cred. Dar nu mi-au riscul. Nu mi-au riscul. Păi n-ai una deja sobă aici? Stai. Nu. Că e acolo sus. Am pun cărbunele. Asta mai mult. Nu, că 5 e de ajuns pentru 28. Și mai iau puțin de ăsta ca să mă acopăr. Să fac o mică bază mică de tot. Din piatră și astea. Am desit. E ăsta. Știam că nu e 4. Fac așa. Și acum pun piatră. Și sau am desit. Bine. Aici. Asta e deja de ajuns. Așa. 9 deja. Cât are făcut-o? 63. 12% mai mult și așa știu. Da, 78. Bine. Mai o grămadă. Acum mă duc așa. Bine am găsit la un episod ce nu joc Roblox, nu mă joc Minecraft pentru că am obosit, fratele meu face videoclipul Da. în Minecraft. Am reușit. Da. Mă duc tu și după goldul ăsta, uite-l. Trebuie să mă uit la ce oră se face lumina bulor. Da. Încă unul. Hai, revin după câteva minute. Yesu! Analinea să fie după 9 ore. On Live Brain Rot după 12 ore. Mă la... Și 2026. On Stira Brain Rot după 12 ore și în Grogarden. Adică la 25. Stai puțin. Uite aici. Așa. Și rămân aici. Mai mă duc La pentru 2 puțin. noapte o să fie. Bră. Adică la 1, fiindcă că o oră mai devreme mereu. Așa, vreau piatră. Să mai fac un furnes pentru ăla la altul. Așa. Și în Grogarden la fel după 12 ore. Bră. Practic așa. Dar mai bine fac așa. Pot să fac și ăsta. Dar nu vreau. Îmi trebuie un furnes. Pun gold. Pun lemne. Pun 2 lemne. Decât. Și la Nalinea să fie la 22. Mai puțin și fac ăsta. Uite, 6-7. Planta 6-7 în Grow Garden. Întreb cine știa. Ok, dau cu tot. Acum pun aici mâncarea. Nu mă joc un joc. N-am ce să pun de asta. Deci am revenit și deja m-am uitat și
Ha! Uite, vezi, Vlad, dacă 6 e de ajuns. A fost 5. Deci, uitați, mă joc jocul ăsta. V-am zis că mă joc jocul ăsta acum mai târziu. Mai e cărbunele. Mai târziu și uitați, se numește Escape și intru pe alt cont și revin. Escape? Escape Tsunami for Brain Rot. O să mă joc pe alt cont, ca să iară oameni, că e ușor să faci. Că în contul ăla de jucat, că era acum am, e prea ușor să Da. Oh. Mai întuneric rău, babe. Prea în corbune poți să faci... Torțe, știu. Dar nu mai am. Că de asta am pus. Intru pe Google de vumă 8. E încă un cont. Eu văd bine. E aici lavă, poate să fie diamante. Camerele găleam și poate de diamante. Nu iau. Uite Dar n-am văzut niciun mob. Mamă, cât de du-te până încolo. Scoate apă de acolo. Vrei să dai? Cum se numește jocul? Escape Tsunami for Brain Rot. Și scrie T-S-1-A-M-I. Tsunami. Uite aici redstone. S-a aprins când am dat în el. O stai. Escape. Escape. T-S-1-A-M-I. T-S-1-A-M-I. Escape Tsunami. For Brain Rot. Brain Rot. Am mâncat așa. Nu vreau să mor chiar acum. Am venit am găsit jocul și sunt pe alt cont. Da, sunt eu. Ok. Hai, ce acum n-am nimica. Au. M-am căzut. Da, credeam că voi muri. arăt așa. Că ne arătă cum în contul. Fiindcă n-ai dat că ești fată sau băiat și te-a pus jumate fată, jumate. Nu, că am dat să fiu fată, dar n-am vrut să... Așa am făcut cum vreau eu, știi? Păi da, exact așa aproape este când nu dai pe nimica. Că ai corp de fată. Nu, că dă alt păr, prea te dă alte hainele. Stai. Și am furat deja și pipi. Uite! Una! Stai! Departe, slime-ule! Păi poate să vină aici? Nu, că e blocat, că e prea gras. Acum poate să vină, că e mai puțin gras. Dar le dau one shot. Și ăștia mici nu poate să-mi facă nimica. Decât ăștia mari. Acum fac și eu speed, pentru că acum am speed 18. Mai bine eu. Bă, mâine... Dau cu gold. Muriți. Revin după ce mă fac puțin mai mult speed. Muriți. Așa. Acum dau cu ăsta altă. Cred că am răzgândit și fac mai târziu episodul. De ce? Pentru că tu vorbești într-una. Vreau și eu să mă aude pe mine, nu decât pe tine. Păi nu mă aude decât pe mine. Ba da, aude decât pe tine că vorbești într-una. Da, și dacă și dacă și cred că noi suntem primii oameni care vorbesc pe română, care au făcut episod și pe engleză, fiindcă vorbesc eu pe engleză puțin, fiindcă știu engleză, care au făcut episod cu Craft a Brain Rot, fiindcă ea la alții care am căutat cum să faci pe French Kini
Fencini în Craft a Brain Rot mi-a arătat decât Craft Brain Rot. Nu Craft a Brain Rot, ăla mai nereal. Deci, suntem primii, cred. Și am făcut pe 2026 și pe... Și eu am făcut. și pe Tortughini eu l-am făcut. Cel mai rar. Am făcut, Care a fost cel mai rar înainte de 2026. Pe de Tughini n-am făcut pentru că n-am avut ceva. Nu văd coordonatele, dar în fine. Mă bat pe asta. Vreau să găsesc diamante. Că zic, no way! Așa zic. Că e rare, dar nu chiar atât de rare. Încă sunt amino și ceva. Nu se vede puțin. Stai, am găsit. Cred că am găsit unde să mă duc. Am revenit, am făcut măcar puțin mai mult speed. Și o să... Stai puțin. Ce încerc să mai fac am gradat pe PPQ și îmi dau numele. Pentru acum îți dăm. Și pe secțiune, dar cu zic nu. Uite, mă. Deci nu. Am zis nu, pentru că nu vreau să-i dau, pentru că decât am început să mă joc. Căutați ea, deci ea a avut un 6-7 și are în inventar și zice și ea a avut înainte și acum dacă îi dau nu mai dau. Deci nu prea mi se de proastă, cum crezi tu. Nu ce fac, nu mai dau nimic. Cred să văd. Bine. Uitați, haideți să Dar ne bază lui băiat. că nu mai găsesc nimic. Cred că o să mor. Stai puțin, aici cred că deja am fost. Da. Cu mine. Oh. Acum vreau să mor, dar nu găsesc nimeni care să mă omoară. Normal trebuie să fiu mai. Dar înainte am văzut un creeper aici. Eu am decât 2 etaje cu secret. Bă, cum mor? Nu pot să fac cum mor, că nu găsesc niciun gravel. Nu găsesc apă. Lava! Dar nu mai găsesc. Foamea, poate. Sau să încerc să iau full damage mult. Fiindcă nu mai găsesc nimica. Sper că nu mă înșel, fiindcă am văzut că mi-am dat keep inventory. Mi-a dat Vlad, așa încă înainte n-am știut cum. Stai, poate nu trebuie să mor. Dar tot voi muri. Pam, pam, pam. Deci nu bun, acum dacă... Am găsit o grămadă de lucruri. Am găsit redstone. Gata, lasă așa ca să fac lumină. Uite, așa. Dacă mai e unul sub. Și iau. Ce ai deja? Deja am speed 39 și dar n-am brain rot. Un băiat aici are o grămadă de sixemon și 3 etaje are plină de sixemon. Uite, aici au grămadă. Acum mă alerg mai rapid. Ăsta iron. Am luat și pe ăsta. Mă văd acolo. Acum nu mai pot să fug. Dar pot să sar. Poate găsesc diamante și apoi nu mai. Și mor de mâncare. Mai e. Cred că nu am găsit totul. Nu, credeam că zice numai că mai e. Și ăsta nu mai e. Acum am luat una bundă. 2.34, 4 că e bine. Fac și eu speed mai mare. Cred că n-am
n-am explorat. Mi s-a luat deloc din mâncare că n-am fugit deloc. Gata, acum uite cum Am găsit lava. bravo ție. Și e și aici apă. Bine. Pam. Da, nu mi-a luat. N-am încercat, mă, să înot în lavă. Am încercat să mor în lavă. Mama, am murit. Deci cum ar fi ce mi-apare? Lasă-mă să văd. Turn page. Deci am nevoie. Așa. Am nevoie de ăsta. Sand. Știu eu de ce. Ca să fac... Ca să fac... Nu pun încă iron-ul. Încerc prima dată să... Păi ce am vrut să fac? Uit într-una. Hai da, sticlă. Nu contează. Cât pun? X de 6 aici. Șase sand. Ok. Deja s-a craftat. Am nevoie de 3 pentru sticla aia. Deci, pe ca să face. Deci acum fac o urmă de barduri. Nu merge așa. Nu. 6, ok. Am deja 5, mai trebuie decât 1. Ok, 6. Și, da, mi-a făcut 16. Eu înainte am făcut o grămadă de Deci, ce mai am nevoie pentru 14 el? Andrei, cât am făcut înainte de barduri? Nu știu. Ai făcut 13, cred. 14 am făcut. Poate. Pot să fac 6 security camera. Cu ce vrei? Gata, are barduri 60. Fac decât 2. Și tu! Nu văd decât o carte. Cât de o carte. Mă fug în zăpadă. 6. Unde? Am găsit un trader. Bă, ce vrei, dar tot să vedem antena. Da, a făcut. Du-te de aici. Acum am încercat să mă scuipați. Stai să țin să încerc. Nu merge. Încerc să fac ceva rapid. Așa. Da, i-a dat lui. Și acum i-a dat lama asta lui. Mai a dat odată. Am primul meu un man. Mă vorbește cu lama fiecare dată în el. Alaltă care a avut fiecare dată la altul în el. Cred. Ce? Dar unde este deja se termină biomul ăsta de zăpadă? Toată lumea e de zăpadă? Eu mă jucam Minecraft, nu era deloc. Era decât zăpadă. Cât sunt deja la 65? Am deja speed 65. Eu o să găsesc câteva oi.
ca să le iau lână și apoi să fac un pace să mă duc undeva și să fac respawn point. Deci am apăsat pe slow mode ca să fiu mai încet. O fată de 90, și a mine tot de 90. E puțin sugarcane. În lumea asta vreau să bat Ender Dragon-ul, dar nu cred că voi reuși, fiindcă n-am bătut niciodată pe survival Ender Dragon-ul. Da, dar și eu voi reuși. Dar voi face mai multe episoade cu un joc. Oh, am găsit o vulpe arctică albă. O vulpe albă. Dacă îi dau hit, mă omoară? Nu. Stai că vreau să iau. Așa. Deja am speed bun. Adică pentru mine e bun. 70. E bun. Am făcut decât... Revin când nu mai e zăpadă. Am revenit încă n-am scăpat de zăpadă, dar am găsit un village. Pam, pleacă. Vreau să pun respawn point aici. Așa. Pam. A fost câțiva skeleton de la alții. Am găsit un village. E un bag aici la villager. Și pantaloni de ăsta. Am gândit-o, mamă. Și eu. Am luat pâinea. Pam. Aici e fermă. Și pun și la loc de fermă. Mamă, uite de la villager se face așa, fiindcă îi beați apa. Așa. Stai, mă duc așa. Și încerc tot, mamă, câtă pâine și potato și emeralde. Și multe pâini. Am deja 68. Oho. Trebuie 80. Deci aici. Le lutez toate. Bine. Și aici e chest. Și o grămadă. 7, 21, 22. Păi n-am ce să fac. 76. 75. Așa. Am cum arată parcul. De ce? Cum mă jucam Stira Brain Rot. Ce? Am pus cel mai bun al meu sus. Și așa l-am lăsat la 2 zile și am uitat că e sus. După o dată mă ridic și mi-a făcut un T. Mamă, cât pâine. Păi deja ai ieșit din zăpadă? Nu. Pantalonii ăștia nu știu, dar tot Ești la iau. pauză? Nu. Normal că nu. Am vorbit. Unde am fost? Uite și Iron Golem. Cred că o să-l omor. Am nevoie, dar am deja Iron. La pauză. Mamă, furnesuri de-astea șmechere de iau. Pam. Pam. Sunt pe pauză. Am revenit și eu. Cred că am luat toate lucrurile. La toți villagerii. Nu, mai e la... și mai pun și aici sac. No map. Pun tot aici. Pam. Și pam. Ca să am puțin mai mult loc. Trebuie să mă dau aici. Stai, mai e un etaj la casa asta.
n-am văzut cum pot să fiu aici. Să mă uit. E un chest. No way. Dacă nu poate să fie sus. Pam, pam, Acum ne ducem să... pam. să facem. Să ne mai mulți lucruri. Să te zic, Bogdan. Da. Stai pe uite așa. Ah, e deja. Cred că nu e așa de rapid. 70, dar No way. e bun. Câte rebirth-uri ai? 5 decât. Hmm. Nu e mult, nu? Da. Asta am găsit pe mici. E bun și el. O sunt pe la legendar deja. Am găsit ăsta. De făcut poțiuni. Dar nu știu de ce, dar noi nu cred că merge ăsta de poțiuni. Ăsta aici. Am vrut să-l iau și mi-a fost atunci când s-a fost mai țin și după a venit un val. E greu să mă bag în gaură. Și aici mai e un etaj la casa asta. Și să văd dacă aici e măcar chest. Nu e. E un pat. Pun pe pauză. Da, acum am revenit. Și voi rămâne deocamdată într-o casă de la villager. Nu, dar nu e blacksmith aici? Nu te întreb. Duc să mă uit după blacksmith. Știu, Vlada. Aici e adunarea villagerilor. Uite, Vlada. E adunarea villagerilor. Dacă asta se uită la ei. Aici am luat. Pun pe pauză încă o dată. Am revenit și uite ce am găsit tot o coapă. Cred că pun încă o dată pe pauză. Nu. E bine. Belul nu iau. Am făcut unul upgrade care îmi Deci e atât de multe astea aici, în fine. Campfire. Unul de mie deja 319 secunde. Da, știi, de 399 de ani și 3 X5 bani de capă cu 3 bani. Aici. Iau. Acum fac tableta. Nu știu dacă încape tot un sac. Deci nu trebuie decât Acum îmi dă pe secundă. o carte cu... e aproape full. 2 mă, iehu. Stai pun rapid aici crafting. Ce să cumpăr? Aici costă 78. Trebuie să fac 78 de... Încă nu fac nimica. Vlada, uite. Tableta. Nu o faci? Ba, am făcut-o. Gata. Gata. Yay, tableta. Acum iau asta. Revin când mă duc undeva cam departe. Pot, da? Uite, a făcut noapte. Dar doamne, nu m-am băgat în Gata. gaură. M-am arăt. Aștept. Gata? Nu știu mai bine pe acolo. Nu pun chiar. Stai. Deci sunt deja la legendar, îmi dat 2 acolo legendar. Dar vreau să mă duc pe aici și am reușit. Că voi sta în casa numai asta. Haideți să ne uităm. 6 S-a întâmplat? 7 Aha. și 10 cu fost. Mai gavurică. Pam, pam, Cu primul meu pam.
Da, mi-a picat și bău și Înainte săgeată. pentru mine a fost nebun, dar acum Asta arunc. e bun. Ok. Mai arunc. Așa, bulgării. Da. Da, acum am un bău și o săgeată. De nu vrei tu să încerci să faci un contact pe care contele tău și să... Nu. Am crezut că cetățean dă un mă, da, așa și e, dar am Nu sau făcut aici. omul care îmi dă 2 mă și pe secundă acum îmi dă 7 mă. Bine. Eu acum Cea caut o mai casă bună. îmi dă... Cea mai bună a mea îmi dă 6 mă. Hai lăsăm. Cred, nu, 7.41. Haide să mai Ăsta nu aici. Am Nu. crezut că îmi dă deja măuri, dar după am dat până pe ce acolo. Stai, aici e sus, prima dată. Haideți să mai să cumpărăm mai mare. 361 avem bani. Și acum 27 nu avem bani pentru nimic. Ok, am. Să pun puțin pe pauză. Pun pe pauză, că plânge Bogdanel. Gata. Am revenit, nu mai plânge atât de tare Bogdanel. 199. Și că aici nu. Deja am făcut să mă duc la scrite că avem o grămadă. Mă uit și... Vlada, mă gândesc la ceva, știi la ce? Ce? Să combin ambele case, asta și asta. Și ne uit la ăsta, cosmic deja. Foarte bine. Încerc acum să Acum pun făcut. așa. Nu știu dacă mi-ajunge, dar fug. Da, Da. mi-a ajuns. Dar nu știu cum. Ce mai trebuie deja? Mă duc să mai iau. Bag în gaură, dar cum, Doamne, nu mă bag în gaură, pentru că nu sunt chiar tare rapidă. Eu pun pe pauză. Și eu. Am revenit și eu. Primul cosmic. Mai întreb. Păi ce ăsta e? Am decât Cumva degetul mare, în fine. Mă duc să... Am 3 bani. Nu e mult. Da, că de cât am început, nu știu cât a trecut și am făcut deja toți bani. Toată pentru că am făcut Videoclip? nu, pentru că am făcut multe am făcut 6 și mi-am făcut acum mâine de tot am 6 că am 3 bani acum și fac direct 100 să am. Gata, 100. Și dau încă la 3 bani, am dat. Gata? Așa. Gata, am 2 bani. Am speed decât... stai să mă uit cât îmi trebuie acum, 110. Cum se vede. Pinația. Duc așa. O, da, și-am uitat. Mai pot să iau și de aici piatră. Gata, mâine am. Nu e un los locul. 113 decât... Oh. Fine? Oh. Fine. Închid asta. Și iau. Cea. Dar acum am uitat, cel mai bun al meu fost... Nu. Nu, bunul al meu fost... Pam. Uite, Vlad, am combinat casele astea două care e la fel. Și uite cât de mare e acum. E că două case de-astea. Am înțeles. Da, cosmic cel mai bun al meu și te dă 8 mă pe secundă și mie îmi dă 40 acum. Pentru că am o grămadă de bani. Adică pentru mine e mult, nu știu cum pentru... Câte? Decât 8. Nu e mult.
asta, dar pentru începătoare... Nici începătoare, cum ai te jucat. Stai aici. Da, în contul ăsta sunt Pam, începătoare. pam, prin cont, dar mai te-ai jucat înainte. Dar nu vreau să am paturi mov, că... Nu le arunc. Că am nevoie pentru Ender Dragon. Ca să-l bat. Și dacă vrei să schimbi culoare. Da, dar eu o să pot pentru Ender Dragon. De ce vin aici? Îți place combinația care am făcut, mă? A, du-te de aici, mă. Deci, haideți să-mi fac... Dar cât trebuie acum să fac riboare? Stai puțin. 120. Și după o să-mi trebuie 130, cred că pentru că fiecare dată... Așa? Da. În fiecare... uite, mai e aici. Cred că... E full. Acum. Atunci, hai să pun aici sacul. Full. În camerele. Pun blocuri. Nu cred că o să fac Da, nu vom reuși. cred că decât în lumina și Da. poate în Grow Garden. Păi la cât e? Aici tu pun lucrurile. Da. Am doi gata, pot să dau report. De partul 9 am acum și daș 5 pentru 5. Ok. Așa. Pam. Dacă vedeți asta pe toate. Și pam. Am ce să pun. Încă. Mă duc așa. Hai, cum ies, mă, de aici? A, uite. Mă culp pe atât pe Cred că nu tot. mai fac riboare, doar. Pentru că vreau să rămân cu speed-ul meu, care l-am acum. Ok. Da, o să fac. Da. Să fac cu carății? Acum nu știu dacă pot să ajung. Ok, am un. Secrete, că încerc. Încă un erou. Bă, e al Arctic Fox? Are în gură? Se duce câinele după vulpe. Se duce câinele după vulpe să o mănânce. Și avea un torț în mână. Mă duc la Secret sau Cosmic? La Secret nu știu dacă pot să mă duc la am spus de că e nouă. Da, e puțin. Da, vezi? Da, e puțin. Nou. Pam, am murit. Și deja am tot spus că nu e puțin. Stai. E nici puțin. Nu! Bă! Am murit și nu mai sunt la village. Revin că mă duc pe creativ să caut village-ul. Încă n-am găsit village-ul ăla, dar am găsit un village lângă un outpost de pillager și deja am luat ăsta. Dar nu mai vine băiatul. Nu aștept o grămadă. Băiatul o să mă dea că eu acolo măcar. Da, are super. Că da, a fugit de la mine, că mi-a scris. Nu e acolo, dați-mi. Și
și eu să mă duc la secret. De ce ne-am lucrat speed mode? Bro, plecați villager outpost. Dar măcar village-ul ăsta are un... ăla. Nu. Sub. Sper să găsesc, adică... Stai să încerc. A ieșit băiatul. Lasă, în fine. 80 de lucruri de la outpost au fost. De câteva lucruri a fost și ăsta. Care să pun pe arme. Adică pe asta. Și ne. Încercăm singuri să mergem până încolo. Fără băiatul ăsta. Că băiatul ăsta e... Eu când am avut o grămadă de secrete în un alt videoclip, am dat și o fata. Dar ăsta nu e bun. Băiat. Dar el nu vrea, dar în fine. Haideți să intrăm pe contul meu și să-i arăt cine e mai bun, eu sau el. Nu, eu. Hai. Am speed 129. Nu găsesc. Nu era fi tare. 189. 129. Ah. Unde nu am vorbit? Tu cât speed ai? 160 și ceva. Da. Da. Da, dar cine are mai mult? Speed eu sau tu? Care în cont? Da. Haideți să intrăm pe contul ăla să vedem cât speed am și o să fac și mai mulți bani. Și o să vedeți că băiatul ăla nu e bun băiat. Că eu am dat la asta. Haideți să intrăm pe alt cont. Ar fi rău dacă tu i-ai dat lui pe alt cont și el nu ți-al dat pe Păi altul. băiatul ăsta e. Amar? E alt băiat. Că i-am dat și la o fată și la un băiat, la doi băieți. Păi da, poate nu știe că ești tu. Da, 6-7. Cât are 100? 40. Eu am 6-7%. Bine. Nu spola l-am găsit. De tu ai luat ceva de creativ? Nu. Nu, că nu te cred. Deci am uitat pe contul meu și haideți să intrăm pe joc. Unde știi că vei intra la el? Da, și dacă intru la el, o să zic, uite ce bogată sunt, am intrat pe contul ăla și uite ce bogată sunt pe contul ăsta, pentru că al meu cel mai bun flex. Nu știu ce înseamnă flex. Că zici că eu am o grămadă de lucruri. Sau că arăt ceva mai bun decât la el. Ceva de genul. Nu găsesc deloc ăla. Decât uitați câți bani am. Contul ăsta sunt mai bogată. Adică am trilioane aici și cel mai bun al meu, nu știu cât de... Că poate e sus aici, cel mai bun al meu. Revin când o să găsesc. Am găsit o navă. Care nu e în apă. Arată. Uite. Ce n-am? N-am nicio idee acum. Dar poți să rămâi acolo. O grămadă de helmeturi astea. Vine lângă mine să mă uit. Zici, uite, în primul chest. Dar tu știi că poate să fie și o hartă. Acolo unde ți arată Știu, ceva. poate să fie. Deci vreau să încerc să mă duc la secret. Rotation și am breaking. Asta. Revin când o să duc la secret. O hartă, Da. vezi? Și de-astea. Și o busolă. Dar nu iau. Decât harta. Mamă, cât departe e de tine. Nu e departe rău.
Era mai greu dacă eram aici, eu. Bă! A. Ce ceva decât pam. Nu! N-am murit. Am sperat că mor. Cum? Uite, mi-arată. Păi tu de ce ești pe creativ? Fiindcă încerc să găsesc village-ul. Păi apasă pe asta să te duci mai rapid. Da, asta nu se pune ca cheating. Decât încerc să găsesc village-ul. O să mă dau pe survival. O să fie în apă, cred că acest. Pam. Aici trebuie să fie. Nu atunci e jos. Stai, save and quit. Și îi dau pe survival. Survival. De măcar ai lopat? Că tot dacă nu dădea palmă, deja eram aici. Bro. Dă-mi pas, că ce ajung face rapid. greu. Ajung rapid de acolo. Încă mai l-ai pe trălare. Păi ce nu faci lopata când nu era N-am. Nu chiar. Sunt exact unde e. Poate trebuie să mă dau pe creativ. Dar încerc prima dată să iau câteva blocuri. Mai Ce urât arăți cu armura aia. nu pot să. Da. Bro! Stai că încep să... Pam. Pam. Și pam. Bra, băiatul ăla care mi-a bătut înainte a sărit și a murit. Foarte bine. Prin noaptea sus, mai bine era în gaură. Dar de ce nu folosești pământ? Nu știu. Deci n-am reușit Bam! să mă duc la script de când am mai putut să mă duc deloc. Pentru asta a fost tot. Mulțumesc, puneți like, subscribe toți. Toți mereu. Uite, pam, like. pam, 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 pam. Au. Mulțumesc cine s-a uitat la videoclipul meu și toți. Pa! Acum am postit. Am obosit deja să fac videoclip. Păi era exact aici, acum nu găsesc. Pe dată să omor pe zombie și apoi mă dau pe creativ să întreb. Bine, știu, nu trebuia să mă dau pe creativ. Dar sunt nevoit. Și nu vreau să mor și să pierd. Vreau să știi că putem să punem alte poze. Haide. Te pune odată. Așa? Tai. Trebuie să mă duc puțin. Exact aici unde a explodat creeper-ul.
Oh. Ce e puțin lemn? E lemn. Poate e merge. Nu e. Pe pauză. Am revenit și l-am găsit. A fost decât aici. Decât la 3 blocuri. Și inima. Ăsta. Pam, pam. Pam, pam. Inima mării. Eu sunt cuneto, senta venicena, por baso beso. Beso, I don't pay for also beso. Am găsit un cave. Poate aici am fost înainte. Nu, că mi-am făcut altă hartă, cred. Nu, că e aceeași hartă care am găsit înainte. În fine. Stai. Loc sus de tot. Gata. Ok. Pam. Deci, da. Ok. Deci acum nu știu unde să mă duc să stau. Sau decât puțin pe creativ. Puțin. Stai, ce să iau? Sau lui Enderman. Bă, Enderman nu iau. Bă, stai exact înainte. Și, bră. Bă, are senzori. Deci, de ce nu putem să dăm un Enderman? Și așa. Mai stau cam 10 minute. Așa. Nu 5, mai puțin de fapt. Și apoi să mă întorc pe survival. Și... sfârșit. Fără zăpadă, în fine. Ce? Ce aici? Lava pool? Da. Nu mai am chiar că mult timp. Nu număr. Nu chiar tot decât 5 minute. Că am nevoie puțin timp. Și aici da și subscribe dacă vrei să găsesc. Asta. Ceva unde să stau sau de unde am fost. Sau altele la fel. De la lava pool. În fine.
Nu găsesc nimic. Revin. Ei n-a trecut mult și uite ce am găsit. De asta. Sugar cane. Zăpadă. Ok. Pupă acum. Ok, n-am găsit încă, dar mai voi face un episod care o să încerc să găsesc eu, sau decât o să... Deocamdată voi sta aici. De ce nu fac o casă aici? În următorul episod și nu o să mai stau de în următorul episod. Dacă vă plăcut acest episod, nu uitați de like și subscribe și pa!